fraților, am revenit de la Derdeluș. V-am promis și promisiunea este bună. Mi-a ieșit mâinile, mi-a dat și lacrimile, nu mai pot de mâini. S-a dat Iuli primul acolo. Nu știu, nouă ne e cam frică pentru că este o buturugă. Ia mărește. Mărește puțin. Mărește puțin acolo. S-a dus cameramanul direct în ea, a sărit în sus. Nu știu, să facem altă pârtie sau... Eu mai mă dau o dată. O să mai mă dau, dar nu o să facem toată ziua vlog, pentru că e și frig. Da. Ne-a ghetat mâinile, totul. Îmi lași mie cameramane, mână și... O să facem altă pârtie, că e buturugă aia acolo, Da, și o să... e cam frică că ne lovim și mergem încolo. Haide. Opa, aici mă, uite, e plat. Nu. E prea deal. Nu vede la ponta aia mare. Aici o să facem pârtia. Aici, uite aici. Mama, aici. Mamă. Aici. Hai. Haide, dă-te, că tu faci pârtia. Hai să vedeți acum pe Iuli. Hai, Iulica. S-a dus băieții. Deci mai trebuie o dată făcută, băieți. Așteaptă-mă acolo. Că nu cap în baltă. Mamă, stați puțin, că trebuie să ne fac puțin. Aici? Una. Două. Și am plecat. Foarte bine. E mai bine cu mănușile. Deci am înghețat mâinile. Hai, Flavius, hai. Și ne mai dăm. Mai mult. Mamă, până se mai plăcut. Îți intră multă zăpadă pe fata asta, nu e bine. N-am nici fularul. Gata, hai să mergem. Dați-vă un like pentru voi, din Amazon. Bravo, cameraman. Hai. Am și răbit și casă. Mi-e și frică că mă mai dau. Pentru că mi-a intrat multă zăpadă în ochi. Nu mai pot.
Ai cascadul ăla frumos aici? Fraților, închid aici. Am zis, Alune și tu, chiar. Cameramane, cum este? Stai în spatele camerei. Pentru tine e bine că stai în spatele camerei. Te încălzești. E furia. Care vrea să stea acasă lângă soba,